Nord, sud, est, vest, în globul pământesc. Oriunde-ai căuta, vai prin asta nu găsești Miami, Arabia. Nicăieri nu-i ca România. Nicăieri nu-i ca România. Sunt sus, vezi, boss, mă privești de jos. Să spun no în engleză, am talente ce sos. Nu vorbi de că ai putere dacă mergi pe jos. Uite cum se mișcă fata, dă pe